Formula 1. Salutare tuturor și bine ne-ați găsit la o nouă emisiune, la primul episod din emisiunea Autogeografie. Adică nu geografia pe care o înveți singur, ci geografia autoturismelor, automobilelor, industria auto, cum vreți să o luați. Cu siguranță, fiecare dintre noi se gândește periodic sau chiar în momentul ăsta la o mașină. Ori la următoarea mașină pe care vrea să o cumpere sau la împlinirea visului umed de a-și cumpăra prima mașină. Adică în principiu la mașina pe care nu o ai. Și cu siguranță te gândești la banii pe care îi ai și pe care ești dispus să-i dai pe o mașină, pentru că banii sunt practic indispensabili, așa cum ar zice unii. Însă ne gândim și la faptul că vrem să fim unici odată cu alegerea unei comete pe 4 roți și cât se poate de originală, eventual scumpă măcar la vedere. Încerc să citesc, că am uitat linia. Ca să fim cât se poate de utili, o să vorbim despre unele mașini pe care, cel puțin la noi, nu poți pune mâna nici măcar cei 4 testiculari. Așadar o să începem cu o țară. Vă dăm câteva indicii pentru început, în care dacă lovești un cangur, cred că v-ați prins deja. În primul și în primul rând trebuie să te asiguri că pasagerii din mașina ta sunt în regulă. După care te dai jos din mașină frumos, te duci la cangur sau ce-a mai rămas din el și încerci să-i pui o pătură pe cap. Dacă cangurul este bucăți... Noi n-avem canguri, dar băi, n-am văzut pe nimeni can cu o pătură pe cap. Musulmani. Când ai mai fost mult la biserică, la noi, să vezi și calmi stau babele cu ceva pe cap. Îți spun și păcatele. Ultima spovedanie a cangurului. Deci legea australiană, știi ce face? Eu mai știu o lege faină din Australia care spune că, deci, în această țară, în Australia, moneda națională este dolarul cangurian, australian. Și poți să nimerești într-o situație în care să plătești o amendă între 2 și $5.000 dacă cumva ai la tine mai mult de 50 de kilograme de cartofi. Hai să zic eu una și mai tare. În Australia, dacă te tai să faci pipi tare de tot și nu ai pe unde, și acolo de regulă nu prea ai pe unde, pentru că Australia, fiind o țară, continent foarte mare, este mai mult deșert. Ai voie legal să faci pipi pe roata din stânga în spate. Și de aici am tras concluzia că roata stânga în spate, dacă faci pană la ea, cred că niciodată nu o schimbi singur. Așadar o să începem să vă povestim puțin despre ce mașini am găsit noi foarte interesante, care mi s-au părut nouă foarte interesante în Australia. Australienii au mai mult decât ceea ce o să vă povestim noi astăzi, însă... Australienilor le-a luat cam 1903 ani, fără anii aia cu minus înainte de... ca să realizeze că sunt un pic cam izolați față de restul țărilor de pe glob. Așa că au înființat atunci... Scuze-mă, te întrerup, stăteau și bine tare, adică chiar n-aveau nevoie de ajutor din mână până să gândească englezii să-i colonizeze. Păi, da, ok, revenim la mașini. În 1930 se înființează Asociația Australiană a Automobilelor, sau AAA. Vine de la Australian Automobile Association. Creativ e așa de fel și o să vedem imediat de ce e foarte creativ. Bun, acum imaginați-vă, în 1931 exista și General Motors, de care știm cu toții prea bine de ce face Opel, da? Și aceștia dețineau deja Holden, adică în 1930 au făcut cumva, au venit acolo, hai fraților că vă ajutăm și noi pe voi, venim noi, și cei de la Holden au zis că mamă ce tare, o să ne dea bani să investim și tot așa mai departe. Cu noi General Motors a fost mai generos. Lor nu le-a oferit motorul de 1,7 DTI, Opel for Life. Chiar dacă nu le-a oferit motorul de 1,7 diesel, le-a oferit australienilor cumva șansa de a dezvolta un pick-up, sau la ei UTE, Papa UTE, așa se numește un pick-up în Australia, și există și un model cu același nume. Extraordinar de creativi australieni ăștia. Deci aproape îmi place să scrie. Ai zice că e inventat. Este vorba despre Holden
UT, care are tracțiune pe spate și este mai interesant decât un Logan Papuc, da? Care e Papuc, practic. Nu. Așa. Așa, este mai interesant deoarece are un motor V8 de 6,2 litri și tracțiune pe spate. Asta chiar e interesant. Același motor de pe Chevrolet Corvette ZR1. Da, dar mai există o ediție limitată. Australienii o duc foarte bine cu ediții limitate. Mă întreb de ce. Un Ute Malu, care Malu în aborigiană înseamnă... Aborigenească. Sau aborigiană. În fine, înseamnă fulger în limba aia. Și are o denumire în felul următor. N-am cum pe asta, scuze. Deci este un Holden UT Malu HSV/GTSR/W1 care s-a vândut acum la o licitație. S-a vândut acum la o licitație la mâna a doua cu $735.000 cangurieni. Având în vedere faptul că atunci când era nou, el costa $170.000 din aceeași țară. Acest papuc a depășit recordurile de viteză în lumea pick-up-urilor. Deci imaginați-vă un concurs în care sunt cele mai discreerați pick-up-uri din lume. Celălalt pick-up pe care l-a surclasat era Dodge Ram SRT-10, care este un pick-up mare, 4x4 și nu pentru asta a fost făcut, clar. De asta le-am numit discreerați. Fair point. Giocattolo, da? Sună foarte australian. 100%. Este o denumire tipică australiană chiar, sau chiar aborigeană, la fel cum dacă o să mergeți în Australia o să vedeți scris pe toate podurile Australia, pământ aborigenesc. Da? Știți la ce mă refer. Bun. Dacă până acum ați crezut că frații noștri chinezi le-au făcut pe toate și din toate, ar trebui să le zică australienilor doamna sau domnul sau tati sau mami. Pentru că australienii, și cred că se vede prea bine, au făcut asta. Ce are? Giocattolo. Giocattolo era, nu? Giocattolo. Giocattolo. Ce are? În italian înseamnă jucărie. Îmi vine să spun jucărie cu accent italian. Atât de australian este denumirea asta, dar atât de australian este și mașina. Pentru că, pe bune, e 100% original. Uitați-vă, nici n-are nicio treabă cu Ferrari-ul la aerisirile alea laterale, la gurile alea. Nici la eleronul de pe spate. Farurile sunt extraordinare. Sunt 100% australieni. N-au nicio treabă nici cu Lancia, nici cu Alfa Romeo. Nu. Și bară de... Dacă până acum credeați că australienii nu au deloc imaginație, aveați dreptate. Nu au deloc imaginație. Următoarea mașină despre care vrem să vorbim se numește Bullet. Poate măcar numele este original, mă așteptam să se numească gen Mazda. La ceva n-au reușit și ei. Este practic o Mazda MX-5 cu foarte puține modificări la exterior, pe care au montat un motor, ghiciți de care. Bine că nu era tot de Mazda MX-5, că altfel cred că aveau ceva probleme. De atunci se numea Mazda sau Mava. Mazda. De la Australia. Au luat un motor de Mazda RX-7. Ceea ce, sincer, cred că a dus la o jucărie destul de interesantă. Însă, producția a fost foarte scurtă. Probabil au avut foarte mult succes. Pentru că a fost prima variantă asta și după asta au încercat să facă ceva mai extraordinar și au făcut Bullet-ul SS, care era practic tot o Mazda MX-5, de fapt și drept. Dar au modificat-o puțin, astfel încât era mai lată și era wide body, practic, și au numit-o Bullet SS, pe care au montat un motor de Lexus V8, ceea ce cred că a fost destul de interesant. Însă s-a dus rapid, a fost serie limitată și asta la fel ca multe alte mașini australiene și cam atât despre Bullet. Romantic, unic, original. Cam nu știu pagina alea. Bufori. Nu știu cum vouă, dar... Tot australian, nu?
dar uite când spui bufouri, automat, australian, Australia, eu văd Australia, este numele proiectului dezvoltat și procreat de către 3 frați din Sydney într-un garaj și crede-mă că a fost probabil singura dată când din Australia, exact în garajul băieților ăstora, a ieșit o mașină cu alt motor decât de General Motors. Și anume acest Bufori ăsta. Adică mie îmi place cum arată, adică eu n-aș fi dat, dacă aș fi trăit în perioada aia, n-aș fi dat o șansă lui Ariel Atom, i-aș fi dat ăstuia. Adică în ăsta poți să te mai ocupi cu ceva în afară de a conduce o chestie făcută din țevi. Părerea mea. Aici țevile s-a ascuns. Avea un motor de Volkswagen la bază. Însă preludiul ăsta nu a durat prea mult pentru că ulterior motorul ăla de Volkswagen s-a înlocuit efectiv cu un motor de Commodore. Și Commodore ăsta de fapt era un frate greșit. Era un verișor German cu Opel Rekord. Imediat. Este verișor German. În cazul lor există, pentru că de fapt ar fi trebuit să fie un frate German cu Opel Rekord, însă ok. Opel Rekord la motorul ăla V6 se rupea în două efectiv la propriu, în teste, în probe, s-a rupt în două și așa că... Bine, și datorită drumurilor din Australia. Holden Commodore de fapt este un insignia aproape prezent. A fost. Da. Că nu mai este. La fel cum nici Saab n-a mai fost. Nu mai este, că a fost. În concluzie, documentându-ne pentru acest episod, am descoperit că australienii practic nu mai produc absolut nicio creație de-a lor. Nimic nu mai produc. Ceea ce au inventat ei, mă refer. Bine, cei drept, cred că se poate vedea din istoria lor și câtă creativitate au avut, însă... Noi am observat, de fapt, faptul că atât în Australia cât și în Europa, peste tot pe unde a avut General Motors vreo treabă, a făcut-o. Dar a făcut-o atât de puturoasă încât... Nu, hai să nu-i spunem puturoasă. Hai să spunem că a ținut frâiele mai mult decât a trebuit. Haideți să ne amintim ce s-a întâmplat cu Saab-ul, ce s-a întâmplat cu Opel-ul. Opel-ul e o mașină germană. Opel-ul? Păi Opel-ul deja e pe jos. Povestea Opel cu Opel e mașină germană. Astea sunt lucruri care acum trebuie să vorbite în șoapte, sincer. Pentru că Opel din 2017, cred. Adică atunci când a inventat și Holden în Australia, Opel în Europa tot așa s-o cam retras, s-a retras din Rusia de câțiva ani mai înainte de 2017. Opel-ul acum nu mai este german. Prin urmare, deși în istoria lor au avut niște mașini interesante sau au avut și mai mult decât ceea ce v-am arătat noi astăzi și altele au fost poate la fel de interesante, să credeți-mă că noi ce v-am zis, serii limitate, s-au fabricat 15 mașini, au fost serii și mai limitate de atât. Adică e mult spus producători auto cât mai degrabă aș spune pasionați de mașini au fost. Revenind la subiectul zilei de astăzi, cele mai vândute mașini din Australia în ziua de astăzi sunt pick-up-urile sau UTE, cum le numesc ei, pe locul întâi fiind Toyota Hilux, urmată îndeaproape de Ford Ranger. Și nu ne uimește lucrul acesta deloc, având în vedere infrastructura pe care o au. Este o țară continent, cum v-am mai zis, e foarte mare și pick-up-urile pentru ei sunt extraordinar de valoroase. Și ce mai era de zis este faptul că dacă veți merge în Australia, veți observa că parcul lor auto seamănă foarte mult cu parcul auto din America, cu foarte multe pick-up-uri. Și în top 10 cele mai bine vândute mașini în Australia, în afară de Ford Ranger, toate sunt din Asia. Și vorbim aici de Toyota, de Nissan și de Toyota și am acoperit 10. Foarte drăguț topul lor. Pe această notă, cred că încheiem episodul 1 din emisiunea Autogeografie și
și sper să fie pe placul tuturor sau a marii majorități, că așa se funcționează acum în bază de majoritate. Așa, și să ne întâlnim data următoare cu altceva. Până atunci, subscribe, like. Pa!